Azi vă voi arăta un tutorial cum să vă luați skin-uri, măpi și cum să vă faceți și skin-uri. Să începem cum să vă luați skin-urile și măpile. Deci trebuie să aveți aplicația asta, ADDONS. Căutați pe magazin Play, o să vă dea. Și hai să vă arăt cum trebuie să faceți. Dați aici vă arăt ei măpi, nu aici, la search. Și dați pe ce vreți voi, house, Lucky Block, Skin, Cheat, City, Car și mai multe. Noi vom da pe skin. Puteți să scrieți orice skin. Eu pe acestea le am. Așa, pe acestea le mai am. Hai să vă mai arăt. Orice skin vreți voi. Doar trebuie să dați. Să vă arăt. O să găsim unul mai așa, mai șmecher. Mob. Nu. Asta trebuie să căutăm unul mai tare decât ăștia. Nu medieval. Da, tuturor. Skin. Nu. Să vedem dacă ne dă. Nu ne dă. Cred că trebuie să mi fac. Da ce? Hai să luăm pe acesta. Să-i luăm. Să vedem. Așa, da să se încarce. Eu pe acesta mi l-am făcut. Hai, gata? Ia. Da, uitați-le. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, șmechere. 6, 9, 10. Asta ne luăm și noi pe acesta. Pare mai șmecher. Vom intra înapoi. Așa, statutul ADS. Așa, puteți să vă arăt mai întâi cum să luați. Nu doar. Hai mă merge. Hai să luăm pe Venom. Gata, l-aveți dați de gadget. Open. Și o să vi se încarce, trebuie să așteptați. Nu, stați, că mă joc pe telefon. Și gata. Vă dați la skin-uri și aia e. Venom. Venom. Venom clasic. Riot. Câte sunt? Nu, e cât așa două. Ăsta s-a mai băgat. Dar cum vedeți, aceștia sunt la Venom. Eu după acesta. Și acum să vă arăt cum să vă faceți skin-urile voastre proprii. Trebuie să aveți aplicația asta. Costum Skin. Dar aici nu se vede. Trebuie să căutați Costing Skin. Și o să vi-l dea pe acesta. Trebuie să-l aveți ca să meargă. Prima dată o să vedea așa. Alegeți voi ce vreți de aici. Arată mai ciudat. Diamant. Nu, ăsta e emerald. Emerald. Diamant. Alb. Cactus. Gold. Panda. Mai aveți. Hai să ne facem așa.
ochi. Punem pe aceștia. Așa, gură. Atacăm. Nu, nu. Hai să lăsăm pe acest păr. Nu. Nu. În niciun caz. Nu. Nu. Dar nu se vede. Asta nu. Aia, acesta. Ochelari? Nu. Pălărie nu. Jachetă. Așa. Și pantaloni. Vă faceți ce skin-uri vreți voi. Eu doar v-am arătat acum. Așa, după aia dați save. Și ok. Apoi vă duceți înapoi pe Minecraft. Așa, dați la haine. Și, stați. Custom Nev Skin. Eu mi-am făcut câteva. Dar stați, Minecraft Skin. Și luăm, și vă alegeți voi care vi-l faceți. Și vă alegeți pe acesta. Uitați. Și acum aveți skin-ul. Asta ne luăm înapoi pe acesta. Și vedeți? Acesta a fost videoul meu de azi. Sper să vă placă, să dați like și să vă abonați. Vă salut!